Salutare prieteni! Astăzi vă voi arăta cea mai mică și modernă casă din Minecraft de 3x3. Să începem! Deci, fraților, aceasta este căsuța roșie cu punctulețe albe. Mie îmi place foarte mult culoarea. Și să intrăm în căsuță. Vedeți ce este aici? Este tot la fel ca acea căsuță micuță, cea mai mică și modernă casă din Minecraft, dar aceasta era de 6x6. Aceasta este de 3 cuburi, așa, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 3 cuburi, 3x3, cum ar veni. Deci, vedeți, aici avem un chest și aici două crafting table-uri, două furnace-uri, două enchanting table-uri, o anvil și aici, cum se numesc astea? Shulker box. Două shulker box, un red bed aici. Este foarte mișto și eu am descărcat-o, am construit-o, adică. Am construit-o. Este foarte mișto, mie îmi place. Pentru un survivor este chiar foarte bun. Foarte, foarte bună căsuța pentru un survivor. Acum nu știu ce să vă mai prezint. Cred că o să vă prezint un joc descărcat de mine astăzi. Farming Simulator 14. Pentru că în Minecraft nu mai am idei ce să prezint. Chiar așa am ajuns. Cu cât caut mai mult ideile, cu atât nu le găsesc.